Bună seara, dragii mei, Andrei Peșu, eseistul, e acum la microfon. Mi se spune pacifistul. Fost pe la externe când era Radu Vasile. Da, sunt și scriitor, am scris zeci de mii de file. Doar neologisme și citate scot pe gură. Fost când era roman și ministru de cultură. Sunt un filozof și un domn îndoctrinat, estetician și istoric consacrat. Așa că în România sunt figuri foarte puține care la cultură s-ar putea pune cu mine. Așa că în România sunt figuri foarte puține care la cultură s-ar putea pune cu mine. Nu știi cine sunt? Ia Explorer sau Mozilla și caută, te rog, Nicușor de la Brăila. Te dai tu eseist, ai neologism în gură, dar pun pariu că tu nu știi ce înseamnă coptură. Ai fost un ministraș vreo 2 ani peste hotare. Eu am fost cerșetor 15 ani la Piața Mare. Eu așa că pretenaș, îți mai zic încă o dată: ulei, oțet, coptură galbenă și apă plată, mă! La nivelul tău eu nu pot să mă cobor. Ești doar o scursură, o epavă, Nicușor. Tu n-ai fost la mare, nu știi cum arată scoica. Pe când eu am fost discipolul lui Noica. Te-am învățat prostii pe tine, Bujor Golanu. Pe mine doar citatea micul meu Liceanu. Eu la Cotroceni am fost și consilier. Doi sunt genial, n-am ce să-ți cer. Indubitabil, indubitabil, indubitabil. Ești prieten cu Obama și nevastă sa Michele. Și eu sunt cu Bujor și băgăm la păcănele. Ești un boșorog, amândoi văd că avem barbă, dar a mea e neagră și a ta e toată albă. Oi fi tu mai cool, dar dintre noi doi pretenași doar unul poate să apară la doza de H. Pot să apar de vreau un grilă la toată antena, la Gherghe și Capatos cu Sicuța și Morena. Știu și eu cuvinte de-alea mari și deșuchiate, gen de gringoladă, eros, umbicuitate. Dar nu le folosesc, nu vreau să le scot pe gură. Mi-e frică să n-ajung vreun ministru de cultură. Că dacă aș ajunge, cred că vine învierea, până termin eu de declarat averea. Dragă Nicușor, recunosc că sunt șocat. Nu pot să cred că tu ești de fapt un om bogat. Da, mă, sunt bogat și-ți mai spun încă o dată: am ulei, oțet, coptură și apă plată. Cred în continuare că ești prosperă pereche. Am înființat și scriu dilema veche. Am zeci de lucrări, cărți, eseuri și nuvele. Am și eu volume, dar mă șterg la cur cu ele. Sunt membru CNSAS, adică securitate. Honoris cauza, doctor în străinătate. Așa că te ignor, n-am cu cine să mă întrec. Eu sunt pentru tine ca girafa pentru melc. Dacă tot ești doctor, n-are rost să mă ascund. Ajută-mă, te rog, mi-a ieșit un coș în fund. Eu nu mor de foame dacă plec peste hotare, dar tu mori dacă ajungi să cerșești la Piața Mare.